fost un rol pe care Dinică nu și l-a dorit niciodată. În toate aceste zile am avut ocazia să stau de vorbă cu foarte mulți actori și cu foarte mulți dintre prietenii maestrului și mi-au rămas în minte câteva vorbe. Haideți să auzim aplauzele pentru Dinică. Gheorghe Dinică, într-adevăr, la Cinturul pe ultimul său drum, însoțit de foarte mulți oameni. Foarte mulți oameni care au venit să-i spună, probabil nu adio, ci la revedere, pentru că nu va dispărea niciodată din inimile celor care sunt acolo, din inimile noastre, ale tuturor cei care l-am văzut de-a lungul timpului în diversele roluri pe care le-a interpretat. Gheorghe Dinică, așadar, vom urmări garda de onoare care se pregătește să-i dea onorul, chiar acum, iată. Parcă mai mult de un actor important, de filme poate importante, de viața actorilor într-o astfel de perioadă. Suntem aici, în redacția știrii, alături de invitați importanți. Ministrul Culturii, domnul Tudor Palău, bună ziua, bine ați venit. Sunt parte de montare. Povestiți-ne cum era, ce spuneau oamenii. Dacă era poate resemnarea de după o trecere în alte zone, cumva mai liniștită. Cum vi s-a părut? Personal, mi simt anumită icoane până ieri seară. Apoi a fost acest moment la Teatrul Național, un moment simbolic pentru actorul care a fost Gheorghe Dinică și ce vedem acum chiar la televizor, văd, ceremonia cu onoruri militare la cimitirul Beru. După cum vedeți, nu sunt prezent la cimitir, dar am fost prezent în celelalte două momente. Momentul mai intim, bisericesc, la biserica Ioane și acesta. De la umăr. Zonul 1. În faza prostă dreapta. Mai. Unul la dreapta. Dreapta. Unul cu 1. Înainte, mai. Ce mai ai de zis, domnule Condureț? Ce să zic, eu stau în picioare și spun degeaba trage Don Semaca, Gheorghe Dinică stă bine în sufletele de români.